Obrazul fin cu tratamente se ține. Cosmina Păsărin, uite, fac și o rimă cu tine, știe cel mai bine acest lucru. Dacă vă întrebați care este secretul frumuseții ei, aflați că nu își neglijează niciodată tenul. Și nu se dă în lături de la leacurile bobești. Cred că orice femeie trebuie să facă acest lucru, orice femeie trebuie să acorde atenție îngrijirii tenului, îngrijirii corpului până la urmă. Eu acum recunosc că acord o atenție și mai mare, o atenție sporită acestui lucru, pentru că după vârsta, după 30, la 30 plus, se schimbă puțin reperele și deja efectele îmbătrânirii, din păcate, încep să apară. Așa că de vreo, cât să zic, un an am început să fiu, dacă înainte eram concentrată pe acest aspect, acum sunt foarte concentrată și așa cum spuneai și tu, îmi place să fiu atentă la astfel de detalii. În primul rând pentru că îmi dau și o stare foarte bună, în al doilea rând pentru că amân acest proces al îmbătrânirii și acest aspect îmi dă un confort destul de mare și cred că toate femeile simt acest lucru. Prin prisma meseriei, tenul Cosminei este agresat mai tot timpul cu machiaj în exces. Ai mare dreptate, jobul, din păcate, ne duce în zona asta machiajului excesiv. Am și învățat între timp, chiar am participat la un curs de automachiaj și am învățat să-mi aplic singură acest machiaj, tocmai pentru a-l face cât mai corect și pentru a nu încărca tenul. Din fericire, n-am avut niciodată probleme cu niciun fel de produs sau cu vreo cremă aplicată, să zicem, greșit. Însă, sigur, tenul are de suferit, devine din ce în ce mai uscat, mai deshidratat, mai puțin luminos. Și tocmai de aceea, așa cum spuneam, apelez la astfel de tratamente pentru perioadele în care nu aplic make-up absolut deloc. Ce nu face o femeie pentru a arăta bine? Cosmina apelează chiar și la tratamente bobești. Fac acasă, în general, tot felul de amestecuri de acest gen, folosind ingrediente naturale. Mierea este un element de bază în toate combinațiile pe care eu le aplic pe față. Folosesc gălbenușul de ou, de exemplu, mai folosesc uleiuri de argan, uleiuri de cocos, dar nu în exces. Chiar de la medicii dermatologi cu care am început să fac tratamentele despre care îți vorbeam, am aflat că, de exemplu, uleiul de cocos nu trebuie folosit în exces, pentru că acesta închide porii și de aici potopul. Adică se întâmplă lucruri, din păcate, nu foarte bune cu tenul nostru în momentul în care este agresat, să zicem, în exces cu un anumit produs. Și da, acasă îmi prepar tot felul de măști, e o activitate nu doar distractivă, mă bucur și de efecte, sigur, nu fac acest lucru săptămânal. Iar când nu-și prepară singură leacul, apelează la specialiști. Cosmina Păsărin se va răsfăța cu un tratament de hidratare, exfoliere și extracție. Rezultatele acestui tratament sunt vizibile încă de la prima ședință, deoarece tenul este curățat, este mai luminos, de asemenea se îmbunătățește textura și tonusul general și tenul are un aspect luminos per total. Prin simpla glisare a aparatului pe tegument, noi realizăm o aspirare prin care extragem puritățile de la nivelul tegumentului și în același timp furnizăm nutrienții. Acest lucru este posibil să se realizeze simultan datorită tehnologiei Vortex cu care aparatul este dotat, care este de fapt acest aspirator. Trecem la a doua etapă, etapa de hidratare profundă, pe care o realizăm cu Intraceuticals. Este un aparat care folosește acidul hialuronic sub forma unei molecule deshidratate compactate și oxigenul hiperbar, cu ajutorul căreia noi introducem această moleculă de acid hialuronic la nivelul dermului. Super, da?